Ne-am întors de aici din casa băieților și în așteptarea unor materiale extrem de piperate, dau legătura lui Daniel Osmanovici pentru a afla cele mai importante știri în Observator. Bună ziua, Daniel, te ascultăm! Mulțumim foarte mult, Daniel, rămânem alături de voi. Mie îmi miroase a femeie în casa asta, a femei și nu a concurente, că le cunosc mirosul pe de rost, parfumul, adică. Dacă și băieților le miroase sau nu, o să aflați, pentru că vine momentul să vedem imagini în premieră, nici fetele din casă, iubitele lor, nu știu cum a continuat petrecerea, tocmai de aceea vă rog, fetelor, să fiți foarte atente la următoarele imagini. Mai Marian, dar mie chiar nu-mi place să fug după tine! Să te caut, te rog frumos să ieși afară! Nu trebuie, stai aici am și tu vrei poze. să împaci cu ea? E greu, nu pot să mai mă împac cu ea. De ce? Băi, mai multe motive. Nepotrivire de caractere, nu era mulțumitor de mine. Tu erai de ea? Și cred că nu eram pentru ea, adică nu știu. Când am pus-o stop, a fost așa un șoc pentru toți. Haide pe bune! De Pe ce bune chiar nu să vreau vorbesc nimic, cu dacă- tine? Vreau să dansez cu tine! Dar nu vreau eu să dansez. Haide, te rog! Uite, nu vrea... Marian, te rog frumos! Marian! Acordă puțin atenție, te rog! Marian! Te iubesc! Și eu! Frumos să faci poștă o țigară împreună cu invitatele. Adevărul că e de bun simț. Tot ce ai trebuie să împarți cu ea. Se pare. De la buș la buș, cum se spune. Doar la țigări. Așa spuneți toți. Și îmi place de Dănuț că mereu el se confesează acestor fete și le spune despre drama relației lui și cum ați înțeles, el a pus punct. Deci el a pus punct. E important și cred că fata abia așteptea să afle faptul că tu ai fost de această dată cel care a pus punct. Dar de ce ai scuzat? Păi mă întrebați Sigur. Însă, cine e, că nu știa cine e fata din poziție. și întotdeauna trebuie să ne confesăm acestor fete, pentru că ele, până la urmă, ele ne înțeleg cel mai bine. Sufletește vorbind. Cu toți m-am confesat. Sigur. Cristian, ți-ai confesat la un ciuciun cu fata? Nu, nici n-am Ia mai ia tu, ia dă să mai trag eu, ia mai ia tu, frumos, o brichetă, frumos. Noi ne mai avem Come țigări on, de baby, miercuri. light my fire. Fetele au avut câteva țigări și i-am făcut semn să-mi placă mie și lui Marian, că noi Pe voi erați în pană de țigări, este? De miercuri. Voi sunteți terminați fără țigări și au venit fetele cu țigări la ele. Nu, câte una așa le dădea, nu le dădea tot pachetul, că altfel... Așa, deci practic dacă tot au venit niște musafire, Am întrebat și noi, aveți țigări, că noi avem suc, avem astea, să... adică să facem schimb. Dar nu e totuși așa destul de intim. Întreb și eu, să dai țigărușca din gura ei în gura ta, după care iarăși în gurița ei, după care iarăși în gurița ta. Mă rog, ați înțeles transferul de țigări de la gură la gură. Înainte să fumeze, s-a spălat pe dinți, după care a fumat jumate și mi-a dat și mie jumate. Și n-am după mai aia dat s-a pe ea. spălat pe dinți și ea... Nu, n-am mai dat, am fumat pe toată eu. Deci s-a spălat. Da, Te-ai dus spălat. cu ea la toaletă, s-a spălat cu periuța S-a spălat ta, pe da? dinți. Nu cu periuța, nu. Ea a venit cu periuța aia de acasă. Exact. Haide, eu nu mai mințit. Glumește, doamna mea. Dar nu e prea intim gestul ăsta, adică acum o vei săruta... M-am spălat pe dinți de dimineață. Nu e vorba de asta. Dar nu mai are nicio treabă. Așa poate să-ți spună și Eli. M-am sărutat, am fost aseară cu un bărbat, a făcut dușul ca nouă, nu? Poate să spună așa? Cred că dacă A, era dar altceva, de ce? doamna Mirela, detaliul ăsta nu se băga în seamă.
Nu vă spune. Nu, eu cred că așa începe totul. Mai întâi Nu să împărțim cred. o țigărușă. Nu cred. Deci voi erați nefumați de miercuri. Miercuri și era duminică, deci Deci e de înțeles. ar fi luat de oriunde. Păi atunci, Eli, de ce nu e de înțeles că ei sunt vorba aia nefertiti de 11 luni de zile? Nu e de înțeles?